O să mă rog, dar puteți trece pe statul ăsta, da? Maliucu e un sat comună, dar de fapt era un orășel. Trebuia să fie un oraș nou. A fost construit în 1950-1960 și trebuia să fie o mare stație de cercetare piscicolă și stuficolă. Mai sunteți singur. Apa terestră. Câte de toate? Da, la grade. Eu le-am căutat, dar nu... Aia sunt pescăruși, da. Sunt foarte multe specii de pescăruși. Ăștia albi cu picioare mai lungi, subțiri, tot... Pescăruși. Și intră cu barca acolo și verifică. Intră cu barca la vâzle, se verifică și ies afară. Să declare venitul, asta. Așa mare, de Pescar care scutură din tire, poate verifică să mai fie Americani. Are ceva... Și când am stat la fel. S-a filmat filmul Operațiunea Monstru. Toma Caragiu pescuia un pescar lipovean. De fiecare dată când pescuia, cânta o melodie rusească despre o femeie, Olguța. De la el și în ziua de astăzi pe hărți găsiți canalul Olguța. Am murit, da. O să nu,
io non so molto di cosa. Io non so la tua second hand. A fost un sterc cerușit. Să-mi iau nevastă, să fie a mea, nu ca tramvaiul s-o ia cine vrea. Se povestește despre Ivan Pastai, despre campioni din 2023. De fapt, ei se consideră statul campion. Ванчик, нет, приехал внучка. Ну, да. Ты хоть не хочешь, как будешь? Ну, а ты гости, а ну перебирай консервы. Как теперь перебирайте, а Нику пошел в завод. А ты перебирай консервы. И на кинул ему консервы. Давай, Джонни. Ne-am la uscat în pot peste iarnă și de un miezul. Da? Numai tu. O să vede așa.
N-am uitat nici acum vechile întâlniri. Mă priveai și uitai să mă Are și o pereche, nu? Mai este un far undeva. Da, mai e un oraș.